Ne cunoaștem din vedere câte clipe efemere, niciodată în drumul lor. Încă o dată la mulți ani, cu sănătate, doamnelor și domnilor. Invitatul meu se numește domnul Sorin Petre. Îl invit să ia loc pe scaun. Mulțumesc. Pe scaunele noastre roz și înalte. Bine ați venit la emisiunea noastră, astăzi 4 ianuarie 2001. Bine v-am găsit și urez de telespectatorilor și dumneavoastră, bineînțeles, și conducerii ABC-ului, televiziunii ABC, la mulți ani și plin de noroc anul 2001. Așa să și fie. Sănătate. Așa să fie. Domnul Sorin Petre ne-a adus un CD foarte proaspăt, pe piață, a apărut de nici 2 săptămâni. Un mare virtuoz al viorii, cu un program de cafe-concert care cuprinde un număr de 11 melodii românești și internaționale
și vreau să-i mulțumesc invitatului meu pentru că mi-a făcut această deosebită surpriză de a adăuga în repertoriul acestui CD Serenada de Mircea Chiriac, compusă de tata în 1937, când avea 18 ani, ca serenadă de dragoste mamei, care era colegă de conservator și pe care o purta în tăcere, și mama, desigur, era foarte rezervată și distantă, așa cum se purta la vremea aceea curtoazia dintre un băiat și o fată. Vreau să vă mulțumesc, domnul Sorin Petre, pentru această deosebit de mare surpriză agreabilă și pentru faptul că ați interpretat atât de frumos această piesă muzicală românească. Mă simt foarte onorat că am reușit să satisfac, în primul rând, plăcerea dumneavoastră. Și a mamei. Și a mamei. Și a mamei, care și ne urmărește. A telespectatorilor și melomanilor de muzică frumoasă. Așa este. Vreau să vă întreb, pentru că dumneavoastră reprezentați un gen de artist care nu va putea fi niciodată înlocuit cu altfel de artist, artistul de cafe-concert. Cafe-concert, în general, înseamnă un artist care cântă unor spectatori de cafenea muzicală, așa cum erau pe vremuri cafenelele literar-muzicale, și care cântă acea muzică dulce, destinată urechilor mai sensibile ale celor care iubesc să citească o poezie, o carte și care stau eventual la o tacla literară, ușor politizată și așa mai departe. Este un gen de cafenea care, cel puțin în vremurile mai triste și apuse, dispăruse într-un câtva. Din fericire însă, genul de artist de cafe-concert nu a dispărut și nu va fi niciodată înlocuit. Spuneți-mi, domnul Sorin Petre, din atâția copii talentați care urmează școli de muzică, în special, credeți că pentru ei meseria dumneavoastră e o meserie posibil de viitor? În special la violoniști mă refer. Da. Și la pianiști. O întrebare grea, sinceră, dar tristă, adevărat. La noi înainte, când eram noi mici, mai mici, exista timpul lui Grigore Agenicu, care era de mare, recunoscut peste hotare și în țară, și mulți alți virtuoși clasicieni la Auregirea. Muzica de cafe-concert e o muzică plăcută, o muzică clasică, un stil care se poate intra puțin subtil la sufletul omului. Exact. Adică combinația asta între utilul cu plăcutul și frumos la un moment dat. Momentan, acum este fluxul ăsta foarte modern, dar bănuiesc că în viitorul apropiat toată lumea vine la frumos, plăcut, relaxat. Totuși, dumneavoastră aveți de lucru de ani de zile, seara de seară. Da. Înseamnă că există localuri unde se cere o asemenea muzică. Da, și mai nu mă sunt, îndoiesc. bănuiesc că mai sunt. Sunt absolut sigură și nu mă îndoiesc că întotdeauna vor exista localuri, restaurante, forme de cafenea muzicală unde va fi nevoie de un violonist care să știe aceste piese care sunt între 1 minut și 23 și 6 minute, de exemplu. Așa, vor exista întotdeauna, va exista nevoia acestor localuri unde să se asculte o muzicuță, piese scurte, o muzicuță drăguță, care merge și în subtextul unei conversații dintre două sau mai multe persoane. Bineînțeles, bineînțeles. Aici, la cafe-concert, ce s-a adăugat în plus de la linia clasică? Deci, linia de bază e clasică, iar după aceea sunt niște subtilități pe care, bineînțeles, în maniera clasică sunt interzise. Dar și Jascha Heifetz a fost cu timp în urmă, spunea lumea că, dom'le, mare artist, un mare virtuos, dar de salon. De salon. Adică vreau să spun că el umbla la subtilități, și restaurantul tot la fel, da, și restaurantul tot la fel, caută să ghicească omul, gustul omului și, bineînțeles, puțin cultivat. Dacă nu există puțină
puțină școală, nu se poate. Totuși, eu cred că cine vine la un local unde se cântă cafe-concert, chiar dacă nu este un om cultivat, apreciază o muzică agreabilă, o muzică dulce. Se transmite la indiferent de posibilitățile avere. Totuși, să nu uităm, România este o țară care a început să iasă bine la lumină, cel puțin așa vreau eu să cred, și care atrage la restaurante oameni de afaceri. În momentul în care se discută despre o afacere și se discută despre semnarea unor contracte pe bani foarte mulți, ai nevoie de o ambianță muzicală, dar muzica aceea nu poate fi în niciun caz muzică ușoară. No. Deci eu nu vreau să ating alte genuri muzicale. Vorbesc de muzica pe care am cântat-o eu. Muzica plăcută. Atunci e nevoie de o muzică așa, sigur, de genul acesta. Și o să ne mai faceți, vă rog și sper, încă un cadou muzical, Melodii Lăutărești de Petre Sarazate, care este Pablo Sarazate. Mă gândeam la dumneavoastră. Și m-am combinat pe dumneavoastră cu Sarazate. Nu am fost foarte departe. Da. Țin să menționez că am avut plăcerea să scot acest CD împreună cu maestrul Teodor Biriș, pe care mi-a fost și mi este coleg. E rudă cu Veta Biriș? Da, rudă cu... M-am gândit, că e un nume rar. Da, și am reușit să scot ceva ce, sincer, lipsit de puțină modestie, e o realizare. E o realizare. Este primul dumneavoastră CD? Da, dar asta nu înseamnă că va fi ultimul. Va fi ultimul. Anul viitor, cu bunul Dumnezeu, în luna maximum februarie, va fi terminat cel de-al doilea CD. Care va cuprinde probabil tot în maniera respectivă, sigur. Tot în maniera respectivă. Asta e un stil de muzică frumoasă, plăcută, pentru ureche, pentru relaxare, pentru bun simț și așa mai departe. Înainte de a ne apropia de pauza publicitară, sigur că noi o să-l mai auzim pe domnul Sorin Petre cântând, vrem să vă întrebăm despre amintiri legate de anul nou care tocmai a trecut. Pentru noi, dacă aveți vreo amintire profesională sau personală de care nu vă puteți desprinde și pe care vreți să ne împărtășiți. Da. Am avut niște amintiri foarte frumoase, mai multe pot să zic, dar vă spun una din ele. Am avut plăcerea să cânt ani de zile în Egipt, Hilton, Sheraton, Marriott, ani de zile. Și mi s-au întâmplat multe combinații. La un moment dat era ambasadorul pe timpul ăla, împreună cu ambasadorul Egiptului, invitați la Hilton. Și cântând la vioară, impresionând acolo, și erau fascinați, mi s-a rupt o coardă. În final... Era una din corzile importante. Da, bineînțeles. În final... Era decât 4 corzi, așa că dacă se rupe una singură, e destul de prost. În final, cântând, trebuia să duc la bun sfârșit melodia. Ei s-au speriat. Între timp, bineînțeles că m-am speriat și eu, că mi-a fi că să-mi sară în ochi. Am reluat melodia, bineînțeles, în alte poziții și așa, asta e profesionalism. Sigur că da. S-a sculat în picioare ambasadorul și a spus: Dom'le, dar cum ai putut să cânti? Păi, eu asta am învățat, să cânt. Păi s-a rupt-o, dom'le, a trebuit să mă descurc. Dom'le, ești unicat. Eu sunt unicat. Eu vă mulțumesc, dar... Nu sunt eu chiar așa. Dumneavoastră sunteți, că m-ați suportat aici. La care el a spus foarte clar: m-a felicitat foarte tare și a spus: eu sunt ambasador, uite, și ambasadorul României, dar nu uităm o chestie. Dumneata ești adevărat ambasador al artei românești interpretative peste hotare. Am fost foarte fericit și bineînțeles că s-a terminat frumos. Whisky și așa. O să facem așa, domnul Sorin Petre, eu am să vă invit la aceste melodii lăutărești de Pablo Sarazate. Eu am să ies puțin din cadru și am să vă las pe dumneavoastră să ne bucurați sufletele. Totuși ne apropiem de Sfântul Ion și cred că niște melodii lăutărești compuse de un foarte mare compozitor al lumii o să vă facă plăcere și dumneavoastră și ne revedem după pauza publicitară. Am să vă rog să poftiți în față și vă mulțumesc cu această ocazie pentru participare. Vă doresc un an plin de succese și de sănătate. Să rămână!
la mulți ani pentru toată, pentru Sfântul Vasile, e și ziua mea. Exact, sănătate. Sfântul Ion, care e și ziua lui fiica mea și a lui Să vă trăiască toată familia. Și să rămână la fel și dumneavoastră și toată lumea să se bucure pe anul ăsta. Vrem veselie. Exact. Iar noi o să vă aplaudăm în continuare. Să vă mulțumesc. Poftiți!
Ne cunoaștem din vedere câte clipe efemere, niciodată în drumul lor nu și-au oprit mersul sigur și grăbit.